până Gabi s-a dus după apă, eu o să vorbesc despre voi. Așa, în primul rând, noi o să ne ducem să cumpărăm Prime. Dacă voi nu știți, asta e o băutură, căroce, tare curtea. Căroce, scrieți în Google, P-R-I-M-E, căroce, ați vedeți. E una tare bună. Sau să luăm una portocalii, nu, da, sau una portocalii, sau una, am uitat, căroce. Eu o să vă pornesc când o să cumpăr. Paca. Dar până când eu vă voi arăta bicicletele noastre noi nouțe. Bine, nu sunt noi nouțe. Все, ne vedem. Пока-пока. Scuzați-mă, dar n-ați putea să cumpărăm Prime. Imediat vin. Dar eu nu știu și... Am decis să nu mai cumpărăm Prime-ul. Poate îl cumpărăm mâine. Paca-paca.